Bun găsit, dragilor, la citirea zilei de vineri, 24 noiembrie. Vă aduc aminte, este citirea pe zodii, găsiți în descrierea videoclipului minutul și zodia de care sunteți interesați. În același timp, țin să vă reamintesc, este o citire pe zodii, dar este o citire generală, așa că luați în considerare faptul că nu se poate potrivi pentru toată lumea zilnic această citire. Dacă doriți interpretări personalizate, mă puteți contacta la adresa de mail sau de Facebook pe care o găsiți în descrierea videoclipului. Vom începe cu zodia Berbec. Ia să vedem cum încep weekendul berbecii. Triul de spade ne arată aici o durere, o decepție, o dezamăgire pe care o aveți, poate legată de un nou început. Cine știe, poate este o dezamăgire, vă așteptați la ceva, iar lucrurile decurg total opus. Haideți să vedem mai multe detalii legat de ce este această suferință. Posibil să fie o suferință legată de o persoană, o regină de bâte avem aici, poate un berbec, un leu, săgetător, o zodie de foc, la fel ca și voi. Aș spune eu că este o suferință care de fapt vă determină să ieșiți din zona de confort și să luați viața în piept. Aș spune eu că tocmai această dezamăgire, poate legată de această persoană, vă ajută să fiți mai ambițioși ca niciodată, mai puternici ca niciodată, să știți cu adevărat ceea ce vă doriți și să aveți poate parte de succes făcut cu propria mână. Haideți să vedem, pentru că asul de bâte ne arată aici o oportunitate pentru voi în această zi. Este ocazia de a ieși dintr-o etapă dureroasă din viața ta. Poate unii dintre voi chiar ați experimentat în ultima vreme multe dezamăgiri. Poate, așa cum se spune la noi, la români, da, o belea nu vine niciodată singura. Poate ați avut un parcurs de genul acesta în ultima perioadă, dar să știți că weekendul acesta poate veni cu oportunități să încheiați cu acest capitol. E mai mult o situație care ține de decizia voastră. Băi, ce vreau? Rămân acolo unde mi-este rău, rămân într-o situație în care nu mă simt bine sau îmi depășesc condițiile, ies din zona mea de confort, ies din ceea ce m-am obișnuit și încerc să fac lucrurile diferit, să abordez viața asta total diferit. Văd foarte multe griji aici legate de acest nou început. Poate pentru unii dintre voi este o experiență nouă, unică, poate este un drum nou pentru unii dintre voi. Poate fi vorba de o ocazie de a experimenta un nou loc de muncă, poate o nouă relație, pentru că avem aici și 10 de cupe. Este un început care ne arată cumva și destinația spre care voi mergeți. Dar văd că scenariile voastre nu sunt din cele mai pozitive. Vă îngrijorați prea mult, poate gândurile voastre predominante sunt din cele negative. Este posibil acest lucru, poate din cauza faptului că aveți de-a face cu o autoritate. Cineva poate un pic cam impunător. Dacă e vorba de relație, e posibil să ai de-a face cu o persoană un pic cam încăpățânată, arogantă, autoritară, poate foarte mentală și cumva intuitiv ție îți vin niște mesaje cum că nu e chiar cea mai fericită variantă pe care tu ai putea o alege, dar știi că e nevoie de o schimbare. Dragii mei berbeci, se pare că este o zi cu o șansă ca tu să ieși dintr-o zonă în care ai avut de suferit. Da? Indiferent că e muncă, poate e vorba de vreo relație care te-a făcut să suferi, dar să știi că weekendul ăsta ai ocazia să ieși de acolo. Bineînțeles că totul depinde de tine, cum schimbi lucrurile și ce abordare faci. Ei bine, iată, cărțile îți spun că ești pregătit, e important pentru tine să nu îți pierzi credința în acest parcurs. Noul ăsta de spade mi-arată mie că nu prea ai credința că totul va decurge bine, așa că dacă tot faci schimbarea, încearcă să mergi către o mentalitate mai pozitivă. Daruri spirituale, dragilor, poate chiar sunteți împinși de la spate, circumstanțele care au fost în ultima vreme în viața voastră,
cumva v-au împins de la spate să vă descoperiți darurile spirituale cu care ați venit, pentru că toți avem aceste daruri, dar nu prea le vedem când suntem bine. De cele mai multe ori ne punem multe întrebări când suntem în situații mai puțin plăcute din punct de vedere emoțional. De aceea aș spune eu că e nevoie câteodată să trecem prin astfel de etape în viața noastră. Mergem mai departe, dragii mei, cu zodia Taur. Taurii, cum încep weekendul? Asul de spade aici ne arată claritate. E posibil să găsiți o soluție într-o problemă pe care voi o aveați, iată, și nu știați ce să faceți. Poate e vorba de o alegere pe care o aveți de făcut și nu știați încotro să o luați. Asul de spade vine cu mult mai multă claritate, astfel încât voi să puteți face o alegere. Șaptele de bâte aici mi arată că totuși sunteți foarte precauți în alegerile pe care le faceți. E posibil să vă așteptați la niște acuzații, e posibil să vă așteptați la o luptă pentru această alegere pe care voi o aveți de făcut. Haideți să vedem ce aduce asul de spade, care ar fi soluțiile care vin pentru voi. Steaua ne arată aici că soluția îți dă foarte mari speranțe că lucrurile vor evolua în direcția pozitivă. Optul de bâte ne arată evoluție, ne arată creștere. Ei bine, poate vorbim și de o comunicare care îți dă ție speranțe. Poate găsești soluția cum să reiei legătura, cum să îți comunici adevărul propriu, astfel încât lucrurile să se clarifice în viața ta. Steaua ne arată că nu de mult ai trăit o situație mai neplăcută, să spunem, în viața ta. Cinciul de spade aici ne arată că ai ceva dureri de cap în alegerea pe care ai nevoie să o faci. Iată, avem și o regină de bâte aici, un berbec, un leu săgetător, poate cu care ai această bătaie de cap, posibil neclaritatea pe care o ai legat de această situație. Vedem că există posibilitatea ca tu în această zi să găsești o soluție pentru această legătură din viața ta, astfel încât să speri că viitorul sună bine. Avem și o intuiție foarte bună aici pentru voi, care cumva vă dictează ce aveți de făcut și în același timp văd că vă și liniștește. Cred că aveați nevoie, mai ales că cinciul ăsta de spade aici mi arată multe bătăi de cap din cauza faptului că nu vă puteați decide, dar intuitiv semnalele pe care le primiți și claritatea pe care o aveți vă face cumva să vă mai liniștiți. Haideți să vedem care ar fi sfatul pentru voi. Ei bine, sfatul este să luați decizia, să nu mai amânați. În șaptele de cupe vedem clar un om care e foarte confuz și nu știe ce alegere să facă. Întotdeauna, dacă cerem ceva lui Dumnezeu, e foarte important să știm ce îi cerem. Că dacă azi cerem ceva, mâine cerem altceva, Doamne, Doamne, nu știe ce să ne dea. Odată luată decizia și știut de la bun început ce anume ne dorim, întotdeauna acel lucru va veni spre noi. Ei bine, îngerii vă dau și ei aici un răspuns, este un da cu semnul exclamării. Sunt sigură că acest răspuns va răspuns poate la anumite întrebări. Ei bine, e o transformare aici pentru voi, este o zi care te trece practic de la multă bătaie de cap, de la dezorientare, de la teama de a face o alegere, la mult mai mult calm și poate chiar capacitatea de a lua o decizie. Așadar, dragilor, vă urez succes, mergem mai departe cu zodia Gemeni. Gemenii, cum încep weekendul Gemenii? 6 de cupe. Aici vorbim de o conexiune, un suflet pereche, poate amintiri care te încearcă în această zi. Cinciul de bâte aici ne arată o situație conflictuală în viața ta.
și care cumva parcă te-a pus în dezechilibru sau cine știe, poate e o legătură frumoasă din viața ta, dar conflictul cu această persoană sau faptul că poate s-au băgat alte persoane în viața voastră au făcut cumva să te facă să cântărești bine ceea ce îți dorești. Văd că e vorba de o decizie și aici la tine, aș spune eu și nu știu de ce am simțit să spun așa, că parcă trebuie să iei la pachet cu încă cineva această persoană. Poate pentru unii dintre voi e vorba de a accepta poate o situație de trio, dar alții dintre voi poate e vorba de o soacră, cine știe, sau un copil pe care tu trebuie să îl accepti, pentru că văd aici că e o muncă în echipă. E foarte important ca tu să-ți cântărești bine opțiunile și dacă îți dorești cu adevărat să faci parte din această echipă, chiar ai putea fi foarte fericit sau fericită. E vorba de un parteneriat care îți aduce multă bucurie. Pajul de cupe ne arată aici o idee nouă legat de acest conflict, de această luptă pe care tu ai avut-o poate în relația despre care vorbim. Dar ideea aia ține cumva de ideea de a lăsa, să spunem, timpul să vindece situația. Patrul de spade ne arată un om care a fost rănit, a fost dezamăgit, dar își ia timp să analizeze, să se gândească mai mult la situația aceea, astfel încât să înțeleagă lucrurile și să treacă mai ușor peste ceea ce s-a întâmplat acolo. Ei bine, văd aici posibilitatea ca tu să primești un mesaj care să aducă ideea de mă mai gândesc. Așa îl văd eu aici, dar atracția este destul de mare între tine și această persoană și cred că este vorba de o persoană irezistibilă sau cel puțin de câte ori îți propui poate că ești supărată pe această persoană și n-ai mai vrea să-i răspunzi, eu văd că e pentru tine ceva irezistibil și întotdeauna păstrezi comunicarea cu această persoană. E aici o situație de analizat pentru tine, se pare weekendul ăsta vine și cu bucurie, dar și cu multă analiză, introspecție, da, studiu de caz în situația asta. Ei bine, dragilor, nu vă pierdeți speranța că totul ar putea fi exact așa cum vă doriți. E o oportunitate pentru voi în acest weekend să reluați poate legătura cu această persoană sau, cine știe, să reînnoiți niște sentimente, niște emoții între voi și această persoană. Bucură-te de viață, cu alte cuvinte, nu te mai gândi la ceea ce a fost, descoperă-ți acea putere interioară, iartă și mergi mai departe trăind prezentul, pentru că prezentul este cel mai prețios. Trecutul nu se mai poate schimba și viitorul, ce rost are să ne gândim la el, că nici măcar nu știm dacă îl apucăm. Așa că cel mai prețios timp din viața noastră este prezentul. Dragii mei, mergem mai departe cu zodia Rac. Ia să vedem la zodia Rac cum încep weekendul. Spânzuratul aici aduce o perspectivă nouă, frumos, mult mai multă încredere în tine. Simt aici că parcă nimic nu îți stă în cale. Iată, un drum, o planificare de viitor care cumva îți dă foarte multă încredere în tine, o încredere de reușită. Toate astea vin după o lungă pauză, aș spune eu, în care poate ai stat și ai plâns după trecut, după oportunitățile pierdute în trecutul tău, multă confuzie care te-a ținut în această pauză. O pauză de sacrificiu în care poate ai considerat că ai pierdut timpul. Dar văd că weekendul acesta vine cu o viziune nouă pentru tine, care te poate scoate dintr-un blocaj. Este posibil aici să ai de-a face cu o pauză, poate într-o relație, cu o pauză în care nu prea ai făcut bani pentru că n-ai știut cum, poate ai avut nevoie de această pauză ca să-ți regândești poziția socială, poate relațională. Ei bine,
cumva zic eu că această pauză cât de curând vei ajunge la concluzia că a fost o binecuvântare pentru tine, pentru că ți-au venit multe idei noi care te-au făcut să vezi altfel viața și văd aici multă mulțumire de sine în acest nou drum pe care îl iei de la zero cu multă încredere. Dragilor, nu știu, acum că intrați într-o relație, o luați de la zero, în relația în care ați mai fost până acum, în care s-au întâmplat lucruri pe care le regretați, poate e o relație nouă pentru unii dintre voi sau dacă nu e vorba despre o relație, poate fi o remediere, să spunem, după o situație regretabilă din viața voastră, când în sfârșit îți dai seama că n-are rost să mai stai să plângi acolo și îți iei viața în piept, o iei de la zero, indiferent cum, cu multă încredere în tine și în capacitățile pe care tu le ai sau calitățile pe care tu le ai. Sfatul, bineînțeles, este să-ți ieși din zona de confort, pentru că de multe ori ne obișnuim să facem pe victimile, să ne plângem de milă, vai, sărăcuțul de mine, sărăcuța, ce mi s-a întâmplat, și nu facem tot posibilul să ne schimbăm cu propriile puteri viața. Întreabă-ți îngerii, că ei îți vor răspunde cam care ar fi direcția vieții tale de acum încolo și iubește-te și acceptă-te exact așa cum ești. Posibil ca unii dintre voi să vă învinovățiți în legătură cu ceea ce a fost aici în trecutul vostru. Iubiți-vă, acceptați-vă și înțelegeți că ați făcut tot ce ați știut la momentul potrivit și la nivelul de conștiință pe care îl aveați. Din toate se învață câte ceva. Poate ai fost nevoit sau nevoită să treci prin acea experiență special ca tu să înveți ceva și să treci la un alt nivel de conștiință. Mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Leu. Haideți să vedem cum încep leii acest weekend. 9 de monede aici ne arată că te simți bine, cel puțin din punct de vedere financiar, poate chiar o independență emoțională care te face să te simți foarte bine. 10 de spade ne arată aici un capitol dureros din viața ta care se închide și spânzuratul care vine cu o viziune nouă asupra vieții. Poate, cine știe, până acum puteai privi viața doar din perspectiva unei relații sau a unui cuplu. Ei bine, poate acum ai regândit poziția ta și te vezi mult mai bine, chiar și în poziția de single. Treiul de bâte ne arată aici planuri noi de viitor. După o lungă pauză, o perioadă poate în care nu ți-ai făcut multe planuri de viitor, poate ți-ai dat timp de vindecare după ieșirea dintr-o relație, după o trădare pe care tu ai resimțit-o destul de puternic din ceea ce văd eu aici. Iar acum ai capacitatea de a vedea viitorul diferit, de a-ți vedea propriul interes și de a merge mai departe cu viața ta. Văd aici o înțelepciune dobândită, o regină de monede care poate este mereu acolo lângă tine, poate fi un sprijin pe care tu îl simți mereu alături de tine, o mamă, o soră, o mătușă, cine știe. Și vedem aici și o viziune schimbată asupra angajamentelor din viața ta. Așa cum am spus, dragilor, poate până acum te vedeai doar din perspectiva unui om căsătorit sau a unui om în relație. Dar lucrurile au stat atât de prost, probabil, în ultima vreme la tine vis-a-vis de lucrul ăsta, că te vezi și independent sau independentă. E posibil aici și din punct de vedere al carierei să pui în calcul sau să iei în calcul o abordare de afacere pe cont propriu. Cine știe, poate până acum nu ați luat-o în calcul, te vedeai doar în situația în care să fii angajat, dar situația prin care ai trecut sau dezamăgirile pe care tu le-ai avut te-au făcut să te gândești, bă, ce-ar fi să devin eu propriul meu șef și să îmi văd de viața mea că până la urmă și eu sunt capabilă.
Ei bine, dragilor, vedem aici că sfatul pentru voi e să vă schimbați percepția. Până acum, percepția voastră a fost una care probabil nu v-a avantajat. Dacă schimbați percepția, și lumea se poate schimba. Obțineți mai multe informații legate de ceea ce aveți în cap să faceți, pentru că văd aici niște planuri noi de viitor și oracolul vă arată o creativitate pe care vă puteți exprima în următoarea perioadă. Ei bine, dragilor, e ca și când v-ar spune Dumnezeu, hai să vedem ce poți și așa. Pentru că de cele mai multe ori ne vedem doar într-o anumită ipostază, dar dacă ne gândim mai bine, viața poate fi la fel de frumoasă și într-o ipostază pe care până acum poate nu ne-am imaginat-o sau nu ne-am imaginat că ne-ar fi bine și altfel decât credeam până în acest moment. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu zodia Fecioară. Fecioarele pentru vineri 20 noiembrie. Vedem aici mai multe cărți căzute. Văd că ai puterea să ieși dintr-un trecut pe care îl regreți. Te ajută o comunicare, niște vești care îți dau atât de multă forță să te ridici poate de acolo din acel trecut în care se pare că rămăsesei blocat sau blocată. Mulți dintre noi rămânem blocați în relații care nu sunt funcționale, rămânem blocați în tot felul de circumstanțe pe care pur și simplu refuzăm să le vedem cum s-au întâmplat și pierdem practic timp prețios din această viață. Nu conștientizăm că viața este una și că timpul este limitat. El se scurge, nu ne așteaptă pe noi. Dar noi avem așa speranță, de multe ori și așteptăm persoane care poate nu vor veni niciodată sau așteptăm să se întâmple ceva ce poate nu se va întâmpla niciodată. De aceea se spune trăim prezentul conștient, da? Ei bine, văd aici la voi că ați fost într-o pauză, ați tot plâns după trecut, v-ați îngrijorat, multe nopți nedormite aici, dar niște mesaje îți dau puterea să te ridici de acolo, din blocajul în care ai fost, din blocajul mental, i-aș spune eu, pentru că mintea ta a creat tot felul de scenarii care te-au țintuit într-un loc, da? Văd aici că ai tot așteptat. Ai așteptat de mult timp poate o veste de la cineva, ai așteptat tot felul de informații, poate chiar ai spionat cumva ceva. Ce vei afla în acest weekend sau începând cu ziua de vineri, să știi că te va ajuta să-ți recapeți forța, puterea, să mergi mai departe și să arăți de fapt cine ești sau ce ești tu cu adevărat. Așadar, văd aici o creștere din punct de vedere emoțional. Te ridici de acolo din pat, dacă până acum ai tot stat și ai pierdut timpul în pat, așteptând știu eu ce, weekendul ăsta s-ar putea chiar să fie un weekend de pomină, i-aș spune eu. Dragii mei, aveți îndrăzneala, luați-o de la zero și în viitorul apropiat veți vedea schimbările minunate din viața voastră. Exprimați-vă creativitatea, vi se dă ocazia, iată, să arătați cu adevărat valoarea voastră, să vă exprimați creativitatea, frumusețea și, de ce nu, iubirea. Mi-a venit să spun, nu știu pentru cine. Da, frumoase mesajele din acest weekend. Mergem mai departe cu zodia Balanță. Haideți să vedem pentru Balanțe care ar fi mesajul zilei de vineri 24 noiembrie. Pe voi aici vedem că v-a obosit o situație în care poate ați făcut mult prea multe compromisuri. Dar lucrurile încep să se schimbe în viața voastră, apare o ofertă aici de împăcare pentru unii dintre voi, apare o invitație în oraș, poate n-ați mai vorbit de mult cu cineva, iată că s-ar putea să redeschideți aici comunicarea cu cineva, primiți un mesaj total neașteptat,
Vin niște informații, poate mult așteptate, poate ați ajuns într-un punct în care efectiv simțeați că nu mai vine odată acea informație de care voi aveați nevoie. Văd chiar o obsesie aici la voi, chiar un stres acut din punct de vedere mental, poate chiar niște frici la unii dintre voi că această persoană nu mai apare. Ei bine, cărțile ne arată că, da, apare această ofertă, iată-te și aici așteptând. Mi-e clar că ai stagnat în ultima perioadă, n-ai știut ce să faci, poate ai stat între două opțiuni pe care le-ai avut, ți s-a părut și un soi de sacrificiu această așteptare a ta, dar veștile mult așteptate nu întârzie să apară și să știți că derularea evenimentelor ar putea să fie atât de rapidă încât să nu vă vină să credeți, să treceți de la starea aceasta de stres, de oboseală, de frică pe care ați experimentat-o în ultima perioadă, să treceți la o stare mult mai bună din punct de vedere emoțional, să vă împăcați cu tot ce a fost acolo în trecut, să iertați și să renașteți într-o nouă viață. Îndrăzniți, dragilor, și luați-o de la zero, vă spun cărțile, ăsta este sfatul pentru voi. Schimbări mari și fericite și, aș adăuga eu, total neașteptate, sau cel puțin mulți dintre voi ați stat cu frica în sân că nu se mai întâmplă. Este un mesaj și aș spune eu că este, dacă vreți, o protecție de la cei dragi din ceruri. Poate unii dintre voi chiar aveți persoane importante care nu mai sunt acum lângă voi. Să știți că e ca un mesaj pe care vi l-a transmis, că sunteți protejați și sunt alături de voi întotdeauna. Vă vor ajuta să vă împliniți dorințele, vă veghează de acolo de sus, de unde sunt ei. Mergem mai departe, dragii mei, cu zodia Scorpion. Scorpionii, vineri, 26 noiembrie. 7 de monede ne arată aici că te tot uiți în trecut. Asul de monede poate fi un nou început, mai sigur, mai stabil, dar este un început care se pare că te mai face când și când să te uiți în trecutul tău. Treiul de bâte, sunt planuri noi de viitor, sunt, poate pentru unii dintre voi poate însemna o călătorie. Regele ăsta de spade, un gemeni, o balanță, un vărsător, posibil aici să fie un trecut cu acest personaj care te tot face să te gândești, să analizezi situația dintre tine și această persoană. Avem un nou început, atât ca siguranță, cât și ca iubire între tine și această persoană. Poate e cineva din trecutul tău, de tot te întorci tu acolo și analizezi ce, cum, ce fel. Drumul este unul nou pentru voi, poate este pentru unii o împăcare, e o reluare a unei relații pe care tot o analizezi. A căzut o carte și nu știam unde este. Nu o găseam, s-a ascuns, dragilor, nu vroia să se arate. Cartea care ne arată că te vei liniști. Posibil ca în această zi să simți o diferență mare între ce a fost în trecutul tău și ce este în prezent, practic cu aceeași persoană. Te vei liniști, vei simți echilibru, vei simți iubirea dintre tine și această persoană. Cred că te mai uiți când și când în trecut doar ca să compari. Doamne, cum am fost și ia uite cum suntem acum. E, dacă vrei, un soi de conștientizare că lucrurile s-au schimbat mult în viața ta. Văd aici echilibru în relația ta, văd iubire adevărată în relația ta, văd vindecarea relației tale. Chiar sunt curioasă pentru că dintre voi rezonează această citire. Așa că, dragilor, încheiați cu trecutul. Nici măcar nu merită să vă mai gândiți, ci luați-vă doar lecțiile de acolo și mergeți mai departe cu viața minunată ce se anunță pentru voi.
Poate e vorba de un compromis, poate de-aia te și întorci înapoi, poate ai închis ochii la ceva în relația cu această persoană. Dar dacă toate lucrurile merg atât de minunat acum, eu zic că merită compromisul. Dă-ți voie să strălucești, pentru că la ce cărți ai, sunt sigură că ești apreciat, apreciată, că ești iubit, iubită și simți din interiorul tău că lucrurile de data asta vor fi minunate sau vor merge mult, mult mai bine. Și putem să ne gândim aici și într-o relație profesională, nu doar o relație de iubire, orice tip de relație. Mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Săgetător. Haideți să vedem care este mesajul pentru voi. Vineri 24 noiembrie. Văd aici că vreți să plecați undeva, dar vă este destul de frică. Treiul de monede. Poate este vorba de o colaborare, de un parteneriat spre care vrei să pleci, dar sunt și inconveniente. În același timp, te arunci de la zero. Văd aici că vrei să ai puterea de a trece peste conflictul interior. Te văd făcându-ți așa și un soi de protecție, ca și cum, băi, nu-mi convine treaba aia, dar eu cred că voi face față. Și mă bag, îmi asum toate riscurile să merg în direcția asta pe care mi-a arătat-o, să spunem, Dumnezeu, tocmai pentru a fugi practic de tot ce a fost mai rău până acum în viața ta. Pentru că 6 de spade ne arată că tot ce a fost mai rău a trecut și acum mergi într-o direcție nouă, orizonturi poate mult mai frumoase decât ai putut vedea până acum în viața ta. Dar nu sunt chiar toate circumstanțele așa cum tu ți-ai fi dorit. Vedem că există un echilibru între a da și a primi. Poate este un schimb just, corect între tine și această persoană pe care posibil să o cunoști de mai mult timp. Poate e vorba pentru unii dintre voi de o relație de iubire cu cineva din trecutul vostru și de aceea să consider că, bă, e ok relația, mai sunt unele chestii care nu-mi convin, de care m-am lovit poate și în trecut, dar știu că pot trece peste sau știu cum să mă apăr de data asta. Dar la fel de bine ne putem gândi și la vreo relație profesională, la orice tip de relație. Dar este o relație parcă de care nu te poți lipsi. Pentru că 6-ul ăsta de cupe poate fi vorba de o persoană căreia nu-i reziști, efectiv. Poate e o prietenie și orice ți-ar face omul ăla, femeia aia, nu contează, mereu și mereu te întorci pentru că vă leagă niște amintiri. E o nostalgie numai când te gândești la această persoană. Deși știi că sunt multe bube acolo sau inconveniente care nu sunt chiar de tolerat, dar vrei să treci peste și să-ți asumi riscul. Ei bine, sfatul pentru voi e să aveți încredere în voi, în puterea voastră de manifestare. Aș spune eu că e o trimitere la a manifesta schimbarea în ceea ce nu-ți convine. Fii diplomat, adică și când nu-ți convin lucruri, vezi cum le exprimi, cum le spui și iată că e vorba de o poveste de iubire irezistibilă pentru unii dintre voi. Ei bine, semne din cer. Cred că e un îndemn pentru mulți dintre voi că e nevoie încă de conexiunea asta în viața voastră, mai ales dacă e de iubire, pentru că relațiile de iubire sunt cele mai mari oglinzi ale noastre. Cine știe, poate mai ai ceva de învățat din această conexiune. Așa că, dragii mei, vă urez succes și multă capacitate de a vedea ce vă învață această relație. Mergem mai departe cu Zodia Capricorn. Capricornii, vineri 24 noiembrie, moarte și renaștere. E o transformare puternică pentru voi ziua de vineri. Justiția aici ne arată karmă, ne arată dreptate. Cum îți așterni, cam așa dormi. E un punct și de la capăt pentru unii dintre voi.
nu prea știți încotro o veți lua, dar știți că o luați de la capăt. Pajul ăsta de cupe este momentul în care cineva poate îți cere iertare, poate este acea vorbă bună pe care o așteptai ca să transforme confuzia pe care tu o aveai. Cine știe, poate e vorba de o relație în care nu știai sau despre care nu știai încotro va merge. Ei bine, pajul ăsta de cupe aici ne arată clar că lucrurile ar putea să se îmbunătățească. Pajul de cupe aduce mulțumirea aia sufletească, un mesaj care te încălzește, care te mulțumește și îți dă, iată, curajul să o iei de la zero. Scorpion, rac, pești, poate aveți legătură cu aceste zodii. Avem și balanța pentru unii dintre voi. Văd aici o intuiție sau un feeling așa că întotdeauna binele se întoarce, că întotdeauna plătești pentru ceea ce tu ai făcut. E ca și când e o situație pe care tu ai așteptat-o. Tu știai că meriți, da, ca această persoană să se întoarcă la tine, poate pentru unii dintre voi. Știai că meriți această conexiune și poate timpul și răbdarea ta acum sunt răsplătite prin acest nou început și această transformare vizibilă în relația ta. Poate până acum nici n-ați fost atât de compatibili, dar să știți că de multe ori provocările din relații, distanța, ne face să apreciem mai mult prezența celuilalt în viața noastră. Când apreciezi ceva sau pe cineva, când nu mai ai acea persoană. Ei bine, dragilor, haideți să vedem care ar fi sfatul pentru voi, pentru că văd aici o pereche divină. Sfatul pentru voi e să fiți conștienți de calitățile, de darurile voastre, de acel pachet cu care ați venit pe acest pământ. Pentru că de cele mai multe ori relațiile noastre nu merg pentru că noi nu suntem conștienți de valoarea noastră. Viitorul apropiat, aș spune eu că sună bine pentru tine odată cu acest nou început și această transformare pe care o văd în viața ta. Cărțile Oracol ne anunță un nou început vegheat de îngeri. Așadar, dragilor, cred că e ceva de destin aici la voi, da? Pentru că întotdeauna karma își spune cuvântul. Bun, mergem mai departe cu zodia Vărsător. Ia să vedem pentru vărsători care ar fi mesajul zilei de vineri, 24 noiembrie. 4 de spade aici ne arată că analizați o situație care v-a supărat, v-a rănit. Vă găsiți puterea în această zi să ieșiți de acolo din vizuina pe care poate v-ați creat-o din cauza a ceea ce ați avut de suferit. Ei bine, dragilor, dacă ați avut impresia că ați pierdut, cred că ziua de vineri va aduce niște circumstanțe în care să luați decizia: ce mă, eu sunt de neînvins. Nu există așa ceva, să mă pună pe mine cu botul pe labe X sau Y sau situația asta. Eu nu sunt de dărâmat atât de ușor. E bine, e o zi în care vei fi foarte apreciată pentru puterea pe care o ai să renaști dintr-o durere. Claritate foarte mare pentru tine, probabil o discuție, niște soluții pe care tu le găsești te vor ajuta să iei decizia să ieși de acolo de unde ai stat până acum și ți-ai plâns de milă sau ai suferit pentru ceva. Cineva te-a dezamăgit, poate a fost aici o separare, poate a fost o despărțire de cineva drag. Dar văd aici multă putere să te ridici, să iei decizia că abordezi diferit situația. Dragilor, avem un rege de monede aici, Taur, Fecioară, Capricorn, poate un bărbat cu care ai de-a face. Vedem că lucrurile nu sunt tocmai convenabile 100%, ți se face o ofertă poate de către acest rege pe care posibil să o refuzi de această dată.
pentru că îți dorești altceva. Faetonul întotdeauna ne duce pe teritorii noi. Vrem să explorăm și altceva. Poate cine știe, e momentul ăla în care îți sunt foarte clare lucrurile, știi clar ce inconveniente are relația cu omul ăsta, poate e o relație de muncă, poate e o relație de iubire și zici, știi ce, vreau să văd cum îmi e și altfel și cu altcineva sau într-un alt loc de muncă, da? Aici am văzut cum îmi este. Și să știi că vei fi foarte apreciată pentru determinarea ta, pentru voința și puterea ta. Dar nu pleci cu ranchiună, văd aici că ai capacitatea să ierți. Dar e foarte important pentru tine să iei decizia, să știi exact ceea ce îți dorești. Ei bine, vedem aici că sunt și chestiuni pe care ar trebui să le reconsideri. Poate, cine știe, pentru unii dintre voi e o situație la care trebuie să te mai gândești sau să te gândești foarte, foarte bine. Sunt niște daruri spirituale pe care tu le poți descoperi în această perioadă și din această suferință. Pentru că, da, de cele mai multe ori descoperim calitățile noastre sau ne descoperim darurile spirituale cu care am venit în astfel de momente. Când ne întrebăm ce, cum, ce fel, de ce eu, de ce mie și așa mai departe. Așa că, dragilor, vă urez succes pentru aceia dintre voi care nu sunteți foarte siguri. E bine să regândiți situația. Bun, mergem mai departe cu zodia Pești. Ia să vedem la Pești care ar fi mesajul zilei de vineri, 24 noiembrie. Regele de cupe. Poate e cartea care vă reprezintă. Dacă ești bărbat și te uiți în acest moment la această etalare, văd aici că ești destul de conștient sau conștientă că e nevoie să aștepți sau că poate e nevoie să mai ai răbdare într-un anume context din viața ta. Poate, cine știe, ți-ai pus în cap să-ți iei o casă și știi că e nevoie de mai multă răbdare, chiar dacă situația te-a obosit. Poate aștepți îmbunătățirea situației din relația ta, dar, de asemenea, văd aici o maturitate emoțională din care tu abordezi situația asta stresantă și obositoare din viața ta. Văd că aici cumva cântărești două opțiuni pe care le ai. Să stau în situația asta și să mă simt în continuare singur sau singură sau să îmi iau viața în mâini și să devin independentă. Cine știe, poate unii dintre voi ați obosit într-o relație care se presupunea a fi una fericită. Dar lucrurile nu sunt deloc așa cum voi v-ați fi dorit. Poate unii dintre voi chiar sunteți într-un trio emoțional. Poate, iată, avem aici o ispită în relația ta. Regina de bâte poate veni de multe ori în etalări, mai ales lângă treiul de cupe, ca o ispită. A treia persoană poate implicată în relația ta, ce a adus pentru tine o mare, mare dezamăgire, suferință. Cine știe, acum aștept în comentarii să-mi povestiți voi despre ce este vorba, dar văd că iei în calcul. Băi, nu mai bine rămân eu singură și poate ajung să fiu fericit sau fericită sau să-mi găsesc și eu pe cineva care să mă prioritizeze, să fiu unica sa opțiune, nu a treia roată la căruță. Dragilor, cert este că văd că abordați toată situația asta dintr-o gândire și o mentalitate matură emoțională, adică nu luați decizii pripite, nu sunteți repeziți, poate puțin prea blânzi, aș spune eu, dar este specific zodiei Pești. Turnul aici ne arată cumva că dezastrul din viața ta nu mai trebuie încercat sau nu mai trebuie reparat. Poate ai trăit deja momentul ăsta de turn, iar cartea când vine ca sfat îți spune clar, poți să aduni tu cioburile că n-ai să mai faci să fie un obiect perfect funcțional, chiar dacă îl lipești cât poți tu de bine, da?
Așa că ți se recomandă crearea unei fundații noi. E ca și când ți se recomandă să o iei de la zero cu viața ta. Întreabă-ți îngerii ce ai de făcut, pentru că situația poate să difere de la om la om. Ai nevoie de pace și de armonie în viața ta. Poate mesajul ăsta a venit spunându-mi că asta e ceea ce cauți tu. Dar ținând cont că ți-a apărut aici 9 de bâte, cred că este exact ceea ce lipsește din viața ta, pacea și armonia. Dragilor, vă urez o zi superbă, minunată, vă mulțumesc că mă urmăriți, mulțumesc că faceți parte din comunitatea mea, sunt onorată să văd atât de mulți oameni care mă urmăresc. Ce să spun, vă urez un weekend superb și aștept în comentarii cu mare drag mesajele voastre. Pa, pa!